Lăsați pe copii să vină la mine, eu, Domnul, am spus când eram pe pământ, aceleași cuvinte și acum peste veacuri le spun-o venirii din chivotul sfânt. Lăsați-ne să mergem cu toții la Iisus, căci vrem cu dor nespus să ne oferim în dar la Sfântul Său altar. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi toți. Și cu Duhul tău. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl și Fiul unul născut al lui Dumnezeu, precum și Duhul Sfânt, pentru că și-a arătat îndurarea față de noi. Fraților, e duminică și facem iarăși sărbătoare, pentru că duminica e ziua în care celebrăm Paștele Domnului. Facem sărbătoare de asemenea deoarece astăzi cinstim Preasfânta Treime. Facem sărbătoare pentru că Dumnezeu Tatăl nostru a creat toate bune lucrurile și pentru că ni l-a dăruit pe Fiul Său Iisus mort și înviat pentru noi. Facem sărbătoare pentru că Duhul Sfânt ne unește pe toți în dragoste. Dar astăzi facem sărbătoarea și deoarece câțiva copii din comunitatea noastră doresc să adreseze Sfintei Biserici o cerere deosebită. Iată care sunt acești copii: Bogdan Petru Adelin, Brici Codruț George, Moraru Martina, Laieș Ioana Georgiana, Bejan Maria Amalia, Gal Ștefan Iosif, Fazacaș Maia Gabriela, Gușă Alexandra Ramona. Permiteți-mi să vă întreb acum, dragi copii, ce anume cereți de la Biserica lui Hristos? Vrem să fim primiți? Știți ce anume veți primi astăzi pentru prima dată? Dragi părinți și nași ai acestor copii, puteți oferi garanția că ei sunt pregătiți pentru prima lor întâlnire cu Iisus? Dragi copii, întâlnirea cu Iisus din Euharistie este un moment fundamental în drumul credinței voastre. Pentru voi, Iisus se dăruiește pentru prima oară ca pâine de viață veșnică, care ne unește cu Dumnezeu Tatăl și cu frații în iubire. Îl primiți pe Iisus sub chipul pâinii și al vinului ca hrană, care vă va ajuta în dificultățile vieții, făcându-vă mai puternici și mai conștienți de marea iubire a lui Dumnezeu. Pentru a putea sta în prezența lui Dumnezeu, care este de 3 ori sfânt, și pentru a putea celebra cu demnitate Euharistia, cu toții cerem acum să fim purificați de păcatele noastre. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, Pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții, și pe voi, fraților, să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeul nostru. Să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și, iertându-ne păcatele, să ne ducă la viața cea veșnică. Amin.
mărire ne cere lui Dumnezeu. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Și pace pe pământ oamenilor de bunăvoință. Te lăudăm, te binecuvântăm, te adorăm, te preamărim, Doamne Dumnezeule, Împărate Ceresc, Dumnezeule, Părinte Atotputernic, îți mulțumim Ție pentru slava Ta cea mare. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Doamne, Fiule unul născut, Iisuse Hristoase, Doamne Dumnezeule, Mielul lui Dumnezeu, Fiul Tatălui, care iei asupra Ta păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. Tu, care iei asupra Ta păcatele lumii, primește rugăciunea noastră. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Tu care șezi de-a dreapta Tatălui, miluiește-ne pe noi, fiindcă Tu singur ești sfânt, Tu singur Domn, Tu singur prea înalt, Iisuse Hristoase, împreună cu Duhul Sfânt, într-o mărirea lui Dumnezeu Tatăl. Amin. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Să ne rugăm. Dumnezeule Părinte Ceresc, Tu l-ai trimis în lume pe Fiul Tău, cuvântul adevărului, și pe Duhul Tău, izvorul sfințeniei, pentru a le descoperi oamenilor misterul minunat al vieții dumnezeiești. Dă-ne, te rugăm, harul ca mărturisind adevărata credință, să recunoaștem slava veșnicei trăimi și să adorăm unitatea celor trei persoane în mărirea puterii sale. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine viețuiește și domnește, în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Amin. Citire din Cartea Deuteronomului. Moise a vorbit către popor. Întreabă timpurile de la început, care au fost înaintea ta, din ziua în care l-a creat Dumnezeu pe om pe pământ, de la o margine până la alta al cerului. A fost ceva ca lucru aceasta mare? Sau s-a mai auzit ceva asemănător? A fost vreodată vreun popor care să fie auzit glasul lui Dumnezeu, vorbind din mijlocul focului? Cum l-ai auzit tu și să fii rămas viu? Sau a mai încercat vreun Dumnezeu să vină să-și ia un popor din mijlocul unui alt popor? Cu încercări, cu semne, cu minuni, cu lupte,
cu mâna puternică și braț întins, cu fapte mari, înfricoșătoare, cum a făcut pentru voi Domnul Dumnezeul vostru în Egipt, înaintea ochilor voștri? Să știi, astăzi și se meditează în inima ta că Domnul este Dumnezeu sus în cer și jos pe pământ și nu este altul viu. Cuvântul Domnului, cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu. Fericit este poporul pe care Domnul și l-a ales de moștenire. Fericit este poporul pe care Domnul și l-a ales de moștenire. Drept este cuvântul Domnului și toate lucrările sale sunt vrednice de crezare. El iubește dreptatea și judecata. Pământul este plin de bunătatea Domnului. Fericit este poporul pe care Domnul și l-a ales de moștenire. Prin cuvântul Domnului au fost făcute cerurile și prin suflarea gurii lui toate oștirile sale, căci el a spus și toate s-au făcut. El a poruncit și toate au fost create. Fericit este poporul pe care Domnul și l-a ales de moștenire. Iată ochii Domnului sunt îndreptați spre cei care se tem de El, spre cei care nădăjduiesc în mila Lui, ca să-i scape de la moarte sufletul lor și să-i hrănească în timp de foamete. Fericit este poporul pe care Domnul și l-a ales ca moștenire. Sufletul nostru îl așteaptă pe Domnul, pentru că El este scutul și apărătorul nostru. Fie, Doamne, mila Ta asupra noastră, precum și noi am sperat în Tine. Fericit este poporul pe care Domnul și l-a ales ca moștenire. Citire din scrisoarea Sfântului Apostol Paul către Romani. Fraților, toți cei care sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii al lui Dumnezeu, pentru că nu ați primit un duh de sclavie ca să vă fie din nou teamă, ci ați primit Duhul înfierii, prin care strigăm Aba, Tată. Însuși, Duhul dă mărturie Duhului nostru că suntem fii al lui Dumnezeu. Iar dacă suntem fii, suntem și moștenitori al lui Dumnezeu și împreună moștenitori cu Hristos, dacă suferim cu El, ca împreună cu El să fim și glorificați. Cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu. Aleluia, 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 aleluia. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, lui Dumnezeu care este, care era și care vine. Aleluia, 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 aleluia. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Lectură din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. Mărire ție, Doamne!
În acel timp, cei 11 discipoli au mers în Galileea pe muntele hotărât lor de Isus. Cum l-au văzut, s-au prosternat în fața lui, dar unii se îndoiau. Apropiindu-se, Isus le-a vorbit: mi-a fost dată toată puterea în cer și pe pământ. Așadar, mergând, faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-i să țină toate câte v-am poruncit. Și iată, eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul lumii. Cuvântul Domnului. Lauda ție, Hristoase! Lăudat să fie Dumnezeu, unul și întreit, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, în vecii vecilor. Dragi copii, iubiți credincioși, spuneam la începutul Sfintei Liturghii că astăzi facem o dublă sărbătoare. În primul rând, pentru că Sfânta Biserică, iată, în prima duminică de după Rusalii, ca o încoronare, dacă vreți, a întregului an liturgic, ne aduce în fața ochilor misterul Preasfintei Treimi. Cine sunt aceștia trei? Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Voi știți? Mă ajutați puțin? Cine sunt? Dumnezeu. De ce nu spunem că sunt trei Dumnezei? Fii atent cum au sărit. Este un singur Dumnezeu în trei persoane. E greu pentru noi, nu, să înțelegem cum vine lucrul acesta. Dar cred că ne vine foarte ușor mai degrabă să ne apropiem de aceste persoane. Pentru că dacă am fost atenți la lecturile de la Sfânta Liturghie, pe care chiar voi le-ați citit, nu? Unii dintre voi, am descoperit că Dumnezeu nu vrea atât de mult să ne descopere că există. Lucrul acesta, cine vrea, îl descoperă. Privește în jurul lui, în natură, vede pretutindeni semne ale existenței lui Dumnezeu. Dar ce ne transmite Dumnezeu? Și dacă am fost atenți, s-a repetat mereu și mereu la lecturile Sfinte un adevăr. Eu sunt Dumnezeu cu voi. Un Dumnezeu care vin să vă susțin. Și cum face lucrul acesta Dumnezeu? Ia să vedem. Ce face Dumnezeu Tatăl? Ce știm noi despre Dumnezeu Tatăl? Cine este Dumnezeu Tatăl? Cum îi spunem? El este? Cine? Și mai cum? Domnul am zis, da? Pentru că este stăpânul absolut al pe care l-a creat. Iată, El este creator. Noi am primit viața și existența noastră se datorează Lui. Am primit-o ca un dar din partea Lui. Dar ce face a doua persoană dumnezeiască? Cum se numește? Fiul, da? Iisus Hristos. Ce a făcut pentru noi? Ia să ne aducem aminte. Știu că v-ați pregătit voi bine acolo, unii... Și înainte de asta, tu ai mers la esență. Dar în primul și în primul rând, pentru ce a venit printre noi? Și-a luat trup omenesc asemenea nouă și ce a făcut? Până acolo. L-ai omorât repede. Nici nu ai lăsat să vorbească, să spună nimic, nu? Ce a făcut la început? Ne-a învățat. Ce ne-a învățat? Cum să trăim fii ai lui Dumnezeu. Foarte important lucrul acesta. Ne-a arătat cum să fim fericiți. Și a întărit, da, adevărul învățăturii sale prin semnele și minunile pe care le-a săvârșit. Și acum ajungem și în al treilea loc, acolo unde v-ați grăbit voi repede să spuneți, pentru ca să ne... De ce a murit? Ca să ne răscumpere, să ne salveze, da? Să ne deschidă din nou paradisul și a dat viața pentru noi și ce a mai făcut? Și a înviat. Și l-am auzit astăzi la Evanghelie promițându-ne că rămâne cu noi pentru totdeauna. Voi l-ați văzut vreodată pe Iisus? Cum nu l-ați văzut? Sigur nu l-ați văzut în carne și oase, nu? De ce?
Unde este acum Iisus? Este în orice loc. Pe rând, ia să zic cu unul singur, că dacă spuneți toți, văd că știți. Unul singur. Ia să zi tare. Este... Deci Iisus Hristos, ca să audă toată lumea, nu ne apropiem, nu? O pandemie păstrăm o leacă distanță, dar ca să audă toți ce ai zis tu, Iisus Hristos, ca Dumnezeu, este în orice loc, dar ca Dumnezeu și om, este în cer și în Sfânta Euharistie. Ceea ce voi vă pregătiți să primiți astăzi. Și Duhul Sfânt cine este? Opa! Nici n-am sărbătorit coborârea lui duminica trecută. Se dormea bine la liturghie, cred că n-am fost atenți. Cine este Duhul Sfânt? A treia persoană dumnezeiască. Ce face Duhul Sfânt? Zi tare. Prin ce? Ne leagă foarte frumos, ai zis. Ne leagă în mod vital de Iisus prin... Cum le numim pe toate astea? Sacramente. Cu alte cuvinte, ce dorește? De ce ne leagă de Iisus? De ce vrea să facă lucrul acesta? Pentru că ne iubește. Este iubirea dintre Dumnezeu și Tatăl revărsată asupra noastră și pentru că ne iubește, vrea să ne vadă fericiți. Unde spuneam eu că este fericirea maximă a oricărui om? Tare. În paradis. Dar ca să ajungem în paradis, cum trebuie să fim? Păcătoși? Cum? Și cum îi spunem noi? Le spunem lor celor care mor în stare de har sufletesc, adică fără de păcat, cum a zis voi. Cum îi numim pe aceștia? Sfinți. Iată, Duhul Sfânt, pentru că ne iubește, vrea să ne sfințească. Cum lucrează întreaga Sfântă Treime pentru noi în favoarea noastră a oamenilor și este mereu prezentă cu noi. Dar atenție! Mulți dintre noi aud lucrul acesta și spun ce bine, eu nu mai trebuie să fac nimic. Voi aveți prieteni? Aveți, nu? Și unde stau prietenii ăștia? La capătul lumii? Nu? Și nu vă caută niciodată, nu se întâlnesc cu voi, nu stau de vorbă cu voi și vă sunt prieteni, nu? Pe care îl numești prieten? Pe cel care ți este apropiat, nu? Ori, sigur că Dumnezeu ne iubește, dar dacă nu vine și din partea noastră același răspuns și aceeași dorință de a-L primi, de a-L face prezent în viața noastră, nu ne ajută cu nimic faptul că Dumnezeu ne iubește. Și ca să înțelegem mai bine cum rămâne și să ne apropiem de sărbătoarea voastră particulară de astăzi, a primirii lui Iisus în Sfânta Împărtășanie, o să vă povestesc un lucru care mi s-a întâmplat mie. La un moment dat, un prieten, mai în vârstă așa, m-a invitat să merg să vizităm împreună pe bunicii lui. El deja era în vârstă, da, păi bunicii. Bunicul avea undeva la 96 de ani, bunica vreo 93, dar încă se țineau bine. Au mai trăit încă vreun an și ceva după ce i-am vizitat eu. Și mergând acolo la dâns și vizitându-i, stând de vorbă, la un moment dat, prietenul mi-a arătat Șemineu, locul unde se mai adunau seara când erau nopțile friguroase și făceau focuri și stăteau împreună la un ceai, l-a povestit. Avea o poliță deasupra care era plină cu tot felul de obiecte de artă, care mai de care mai frumos. Statuiete, lucruri frumoase, plăcute, priviri. Și mi-a zis, ia-te leacă la fiecare pe spate. Când le vedeai ceea ce se vede, nu? Imaginea frumoasă. Dar pe spate ce să vezi? Și am descoperit că fiecare avea câte un număr. Și am zis, oare ce fac săraci oameni? Și am început să-și piardă memoria și ca să nu uite câte lucruri au început să le numeroteze, 1, 2, 3. Și am întrebat. Și atunci bătrâna, bunica prietenului, mi-a zis nu. Vezi, noi ne-am gândit ca imediat după ce nu o să mai fim pe pământul ăsta, când o să părăsim lumea aceasta, toate lucrurile din casa noastră să fie dăruite celor dragi.
și celor care le-au plăcut. Așa că noi am stat foarte atenți la tot ce aveam în casă și când ne vizita un nepot sau un strănepot și spunea, vai, ce frumos e lucrul ăla. Noi, fiecare nepot și strănepot are un număr. Și scriam acolo pe caiet. Statueta aia o să rămână nepotului numărul 3. Da? Ei bine, acum imaginați-vă că vine la voi bunicul și îți lasă ceva frumos, ceva plăcut, sau bunica, da? Și îl așezi frumos acolo, să zicem, în dormitorul tău sau în camera unde îți faci temele, pe birou unde înveți. Când o să vezi obiectul acela care ți-a rămas de la bunici, ce o să-ți vină prima oară în minte? La ce o să te gândești? La ei. O să-ți aducă aminte nu atât de mult de cât de frumos obiectul respectiv, ci de dragostea pe care ți-au purtat-o, de legătura pe care ai avut-o cu ei. Vedeți, Iisus a fost foarte inteligent. Ce puteau să lase bunicii? Puteau să lase o parte din ei nepoților? Nu, lucrurile pe care le-au avut, le-au lăsat ca în felul acesta nepoții să-și aducă aminte mereu și mereu de dragostea care i-a unit. Dar Iisus a mers mai departe de atât, pentru că era Dumnezeu și avea această putere. Și acest e lucru minunat, pe care noi îl celebrăm astăzi, voi pentru prima oară, apropiindu-vă de Iisus, prezent în mijlocul nostru, în Sfânta Euharistie. Nu ne-a lăsat ceva. Nu ne-a lăsat doar cuvintele sale, pentru că noi oamenii deseori repede uităm cuvintele. Nu ne-a lăsat doar învățătura sa, pentru că mulți dintre noi, chiar și când ne declarăm creștini și ne apropiem de Domnul, tot cu gândurile noastre plecăm de aici. Știm noi mai bine, dacă am putea, îl învățăm noi pe Iisus, nu? Dar ca să celebreze și să rămână cu adevărat viu și prezent în viața noastră și să ne susțină, să ne salveze în continuare și pe noi astăzi, ni s-a lăsat pe El ca hrană. Pentru cel care crede, acolo, pe altar, noi ce vedem? Peste câteva clipe, ce vom vedea? În mâinile preotului acolo, ce găsim? Pâine și vin? Iată ce face credința și cum, într-adevăr, cine îl dorește prezent pe Dumnezeu viu în viața lui, nu uită că acolo se află Domnul care îl susține, care îl vrea fericit, care îl vrea sfânt în paradis alături de el și știe că nu-i ușor drumul ăsta și vine și ne susține. Ba mai mult, Iisus de multe ori ne-a avertizat în timpul vieții sale pământești. I-a avertizat pe ucenicii săi și a spus, dacă nu mâncați trupul meu și nu beți sângele meu, nu aveți viața veșnică în voi. Așa că astăzi, dincolo de faptul că v-ați îmbrăcat frumos, da? Și iată un lucru, o realitate pozitivă, frumoasă. Facem sărbătoare nu atât de mult pentru că iată ce frumos, ne-am îmbrăcat fetițele în rochii de mireasă, băieței frumos, așa cu cămășuță în gentleman frumos. Nu pentru asta, ci pentru că astăzi, pentru prima oară, vi se deschide vouă drumul spre un lung șir de întâlniri și de primiri ale lui Iisus în viața voastră, care să vă întărească și să vă călăuzească pe acest drum spre fericire, spre paradis. Și aici vin cu al doilea lucru care nu e atât de frumos și nu e atât de pozitiv. Slavă Domnului, nu se petrece la noi. La noi numai lucruri frumoase se întâmplă. Dar mi-a povestit mie odată, am auzit pe cineva, un preot din America, care spunea că era mai tânăr și tocmai își preluase prima lui parohie. Era într-un oraș mare, multe parohii, de multe ori se prezentau ca să se căsătorească la parohii persoane pe care, chiar dacă ai fi trăit acolo de viață, n-aveai de unde să le cunoști. Și atunci era obiceiul ca înainte de a începe pregătirea la căsătorie, preotul paroh să facă un mic chestionar, să pună câteva întrebări, să-l cunoască mai bine pe cel care venea să pregătească la căsătorie. Și avea o săptămână sau două de când ajunsese paroh acolo și a venit unul tânăr, să fie avut vreo 27-28 de ani pe acolo, și una din întrebările care l-au blocat pe tânăr a fost următoarea. Când v-ați spovedit ultima oară?
Și atunci tânărul a făcut, Părintele Pavel l-a întrebat atunci, s-a prins că are o jenă așa și a zis, acum 1 an? Nu. Acum 2 ani? Nu. Acum 3 ani? Nici. Era jenă să spună. S-a gândit preotul Pavel că trebuie să ghicească el în continuare și a zis că nu merge din an în an, că s-ar putea să-l doară gura decât întreabă. Și zice, acum 5 ani? Nu. Acum 10 ani? Mai puneți, părinte. Și l-a întrebat, acum 15 ani? Și zice, cam așa. Și apoi l-a întrebat, când s-a împărtășit ultima oară, s-a gândit că poate fi unul dintre aceia care se crede atât de sfânt și fără de păcat, încât el nu se spovedește, că n-are nevoie, e bun de pus în icoană la biserică, dar se împărtășește. Și din nou, a început să numere împreună anii. De când nu te-ai împărtășit și iarăși a făcut, De 1 an? Nu. De 2? Și a ajuns la aceeași sumă, la 15 ani. Și nu putea să înțeleagă ce s-a întâmplat cu tânărul acela. Cu 1 an de zile s-a pregătit, a cerut bisericii pe Hristos din Sfânta Euharistie și după aia au zis 15 ani nu mai am nevoie. Și să fi petrecut cu el. Nu dura mult și la vreo săptămână a venit un alt tânăr, cam de aceeași vârstă. Și iarăși, povestea s-a repetat. Și atunci l-a lovit. Respectivii nu mai călcaseră pe la biserică de când au făcut prima Sfântă Împărtășanie. Am mers cu 15 ani în urmă și au văzut că aveau cam 10-11 ani. Și și-a dat seama că, de fapt, prima lor împărtășanie a fost și ultima. Iată cum se pot întâmpla lucruri triste și să nu înțelegem. Au fost ca și voi. Și au zis într-o zi, vai, cât de mult vrem să-L primim. Cum a zis la începutul Sfintei Liturghii? Ce cereți de la biserică? Vrem să fim primiți la masa Da, vrem. Au zis voi tare, așa. Ca a doua zi să nu mai fie. Și spuneam, slavă Domnului, că lucruri din astea nu se întâmplă la noi. Sau se întâmplă și la noi? Aici trebuie să avem o discuție mai aparte cu părinții noștri și restul comunității. Dragi părinți, fără susținerea și exemplul dumneavoastră, bucuria de astăzi pe care o vedeți revărsată asupra acestor copii se va transforma repede în tristețea și amărăciunea păcatului. Fără să facem lucrurile astea împreună și să le fim un exemplu, să nu ne așteptăm să-i vedem la fel de bucuroși, senini, frumoși, pentru că îl primesc în sufletul lor, în trupul lor pe Iisus. Nu o să întâmple niciodată. Și știm noi că nu se întâmplă cum am zis noi, eu un exemplu la noi, dar mai sunt mulți dintre noi care mai dau pe aici pe la Paști, după aia îl încuie pe Iisus acolo în cutiuța aia numită tabernacol și uită pe unde au pus cheia. Și mai vezi la următoarea sărbătoare mare sau cine știe când. Iar lucrul ăsta ar trebui să ne dea de gândit cât am înțeles noi din credința noastră pe care o mărturisim. Pentru că dacă suntem într-adevăr credincioși, știm că așa cum ne asigură Iisus, că fără El nu putem face nimic bun în această viață. De aceea să aveți grijă, dragi copii, făcând în continuare, atunci când eu voi termina aceste cuvinte, profesiunea de credință pe care părinții voștri și nașii voștri au făcut-o într-o zi atunci când v-au dus la botez, acele hotărâri să le păstrați pentru toată viața. Pentru ca bucuria pe care astăzi o simțiți, că îl primiți pe Domnul, să nu moară, să continue pentru fiecare zi a vieții voastre. Este vreunul dintre voi căruia îi place să fie trist, disperat? Și atunci cum să înțelegem pe cei mari care spun că vor să fie fericiți, spun că cred în Iisus Hristos, că El este singurul
care poate să ne garanteze fericirea veșnică și totuși când vine momentul să se întâlnească, să-L primească în viața lor, zic, Doamne, astăzi te salut de la distanță. Salut, eu mă satur privind. Nu trebuie să mănânc. Eu trăiesc, nu? Voi așa faceți acasă? Nu? Și când arătăm că suntem o familie în casele noastre, ia gândiți-vă bine. Când se adună toți împreună? La masă. Spunem despre noi că suntem creștini, nu? Că facem parte din marea familie a fiilor lui Dumnezeu. Dar când vine momentul să stăm împreună la masă, eu sunt grădină, mă găsești pe afară. Pe după cort stăm la taclale sau știu eu pe unde, prin altă parte. Mai face respectivul care e pistigard, face parte din familia respectivă? Dacă nu e la masă, nu? Cum poate să spună? E un străin în casa respectivă. La fel și noi. Ce vă îndemn și rog mult pe părinți, pe nași și restul comunității, să nu uite că exemplul nostru contează foarte mult pe drumul lor. Acum înțeleg ceea ce primesc, dar foarte ușor, dacă nu sunt însoțiți de exemplul părinților și al comunității, aceste gânduri frumoase și această dorință vie și aprinsă de a primi pe Iisus și de a fi fericit, se poate transforma în ceva neplăcut. Acum ne ridicăm împreună și ne pregătim, așa cum vă spuneam, să reînnoim profesiunea noastră de credință pe care părinții și nașii au mărturisit-o în locul nostru la botez. Iubiți copii, doriți să vă apropiați astăzi de Sfântul Altar spre a primi pentru prima oară trupul și sângele Domnului. Înainte de a primi Sfânta Împărtășanie, ca păstor al sufletelor voastre, vă cer să faceți mărturisirea credinței, adică să mă asigurați că voi credeți și țineți ca fiind adevărate toate învățăturile Sfintei Biserici Catolice și Apostolice, și că vreți să rămâneți pururea credincioși acestei biserici. Când ați fost botezați, biserica v-a primit la sânul ei. Voi ați făcut atunci mărturisirea credinței, v-ați lepădat de Satana și de lucrările lui și ați făgăduit că veți fi supuși lui Iisus Hristos. Acestea le-ați făcut prin părinții și nașii voștri. Atunci, voi nu înțelegeați ce ați mărturisit și au făgăduit ei în numele vostru. Ați ajuns acum la vârsta priceperii. Ați primit învățătura creștinească și așadar, dacă sunteți mulțumiți de mărturisirea și făgăduințele făcute de nașii și părinții voștri la Sfântul Botez,
Reînnoiți-le acum înaintea lui Iisus Hristos, pe care îl veți primi astăzi pentru întâia oară în Sfânta Împărtășanie. El va întări cu scumpul său sânge și prețiosul său trup mărturisirea voastră de credință, precum și făgăduințele pe care le veți face. Așadar, vă lepădați de Satana și de toate faptele lui și de toată trufia lui. Credeți în Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul cerului și al pământului. Credeți în Iisus Hristos, Fiul Său unic, Domnul nostru, născut din Maria Fecioară, care a pătimit și a fost îngropat, a înviat din mort și șade la dreapta Tatălui. Credeți în Duhul Sfânt, Sfânta Biserică Catolică, împărtășirea Sfinților, iertarea păcatelor, învierea morților și viața veșnică. Voiți așadar să ascultați mereu de voința lui Dumnezeu, să vă mărturisiți păcatele în Sfântul Sacrament al spovezii și să primiți cu credință adevăratul trup și sânge al Mântuitorului cu credincioșie pentru tot restul vieții voastre. Vrem cu ajutorul lui Dumnezeu. Aceasta este credința noastră. Aceasta este credința Bisericii. Și noi suntem fericiți că o putem mărturisi în Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. Să nu uitați niciodată, iubiți copii, această făgăduință pe care ați făcut-o acum Dumnezeului nostru. Dacă veți ține cu credință și statornicie această făgăduință, atunci și eu vă făgăduiesc din partea lui Dumnezeu viața veșnică. Doamne Dumnezeul nostru, care prin gura pruncilor ai desăvârșit lauda numelui Tău, privește cu bunăvoință la acești copii pe care credința Bisericii i-a încredințat iubirii Tale. Fiul Tău născut din Fecioară i-a primit pe copii cu bunăvoință, i-a îmbrățișat, i-a binecuvântat și i-a pus înaintea tuturor ca exemplu. Tot astfel, Părintele Ceresc, Părinte Ceresc, revarsă asupra lor binecuvântarea Ta. Întărește în ei credința prin sacramentul trupului și sângelui lui Hristos, astfel încât să crească în spirit și în dragoste față de frații lor, să aducă laudă și mărire numelui Tău, prin Hristos Domnul nostru, care împreună cu Tine și cu Duhul Sfânt viețuiește și domnește în toți vecii vecilor. Amin. Du-te la ofertoriu cu ei, ia-i cu tine. Toți. Codruț. Codruț. Du-te pe capăt. Du-te și-o rog pe
Fraților preiubiți, să ne îndreptăm acum rugăciunea către Dumnezeu Tatăl, care și-a descoperit dragostea sa față de noi prin trimiterea Fiului Său și a Duhului Său Sfânt la noi. Dăruiește-ne credință vie, speranță neclintită și iubire curată, nouă care astăzi îl primim pentru prima dată, în Sfânta Împărtășanie pe Fiul Tău, Iisus. Te rugăm, ascultă-ne! Păstrează curate sufletele noastre, așa cum sunt astăzi, și ajută-ne să nu te supărăm niciodată prin păcat. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește-ne răbdare și pricepere tuturor părinților, educatorilor, ca să-i poată ajuta pe toți copiii să se apropie de tine și să te cunoască. Te rugăm, ascultă-ne! Binecuvântează și răsplătește pe părinții noștri și pe toți aceia care ne-au pregătit și ne-au ajutat să te cunoaștem pe tine. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește credincioșilor din parohia noastră dorința de a-L primi cât mai des și de a-L adora în Sfânta Euharistie pe Iisus Hristos. Te rugăm, ascultă-ne! Ai milă de rudele noastre răposate și de toți aceia care au murit și primește-i pe toți în slava ta veșnică. Te rugăm, ascultă-ne! Dumnezeule Atotputernic, nu te îndepărta de la noi, care prin botez am devenit fiii tăi, ci strălucește pur înaintea ochilor credinței noastre, ca iubindu-te și împlinind în toate voința ta, să ajungem în patria slavei veșnice, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Sunt copil Iisuse și-aș dori să-ți spun, Tu mereu mă ajută să devin mai bun. Numai ție vreau inima să-ți dau, lângă tine, o Iisuse, pururea să stau. Tu să mă însoțești și să mă întărești, în primejdii și ispită să mă ocrotești. Tu îmi ești prieten, cel mai bun păstor, mă conduci la bine, scump mântuitor. Numai ție vreau inima să-ți dau, lângă tine, o Iisuse, pururea să stau. Tu să mă însoțești și să mă întărești, în primejdii și ispită să mă ocrotești. Viața mea întreagă fă să te iubesc, ție vreau în toate, Doamne, să-ți slujesc. Numai ție vreau inima să-ți dau, lângă tine, o Iisuse, pururea să stau. Tu să mă însoțești și să mă întărești, în primejdii și ispită să mă ocrotești. Ține, Doamne, în viață mulți ani fericiți, pe ai mei prieteni și pe
numai ție vreau inima să-ți dau. Lângă tine, o Iisuse, pururea să stau. Tu să mă însoțești și să mă întărești în primejdii și ispită, să mă ocrotești. Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu Tatăl Atotputernicul, să primească Domnul jertfa din mine, spre folosul nostru și al întregii sale Sfinte Biserici. Te rugăm, Doamne, Dumnezeu nostru, sfințește aceste daruri ale slujirii noastre, asupra cărora chemăm numele Tău, și prin ele fă-ne și pe noi un dar veșnic bineplăcut Ție, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Sus inimile. Noi avem la Domnul, Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. vrednic și drept este. Cu adevărat vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, atotputernic veșnic Dumnezeu, căci împreună cu Fiul Tău, unul născut, și cu Duhul Sfânt, Tu ești un singur Dumnezeu, un singur Domn, nu ca o singură persoană, ci ca o singură ființă în trei persoane. Ceea ce credem despre slava Ta, precum ne-ai dezvăluit, credem atât despre Fiul Tău, cât și despre Duhul Sfânt, fără nicio deosebire. Și mărturisind credința în Dumnezeul cel veșnic și adevărat, noi adorăm într-o singură natură trei persoane deosebite, dar egale în mărire. Măreția Ta o laudă îngerii și arhanghelii, heruvimii și serafimii, care nu încetează să strige de aporuri, zicând într-un singur glas. Sfânt, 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 Domnul Sabaoth, plin este cerul și pământul de mărirea Lui, de mărirea Lui. Osana, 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 într-o cei de sus, într-o cei de sus. Bine este cuvântat cel ce vine în numele Domnului. Osana, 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 într-o cei de sus, într-o cei de sus. Sfânt ești cu adevărat, Doamne, și pe bună dreptate Te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflățești și sfințești întregul univers și fără încetare aduni poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă numelui Tău jertfă curată. De aceea, Doamne, Te rugăm cu umilință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care Ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Căci El, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și mulțumindu-ți a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor să-i zicând: luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi.
De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-se, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi zicând: luați și beți din acesta toți. Acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței, moartea ta o vestim, Doamne, și învierea ta o mărturisim, până când vei veni. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuirea Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale și recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă, celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău, harul ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească, împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu prea fericita Fecioară născătoare de Dumnezeu Maria, cu fericiții apostoli și slăviții martiri, și cu toți sfinții prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc și Episcopul nostru Iosif, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care Ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce-i la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni, pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume. Primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde ne dăjduim să ne bucurăm și noi de aporul de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, Ție, Dumnezeule Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Amin. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se-n voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate rălele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru ca, ajutați de milostivirea Ta, să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Ta este împărăția și puterea și mărirea în veci. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi: pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă. Nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii Tale și binevoiește-i dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor.
Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Și cu Duhul tău. Dăruiți-vă pacea. Mielul lui Dumnezeu, care e asupra ta, păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. Mielul lui Dumnezeu, care e asupra ta, păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. Mielul lui Dumnezeu, care e asupra ta, păcatele lumii, dă-ne nouă pacea. Iată mielul lui Dumnezeu. Iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Fericiți cei chemați la ospățul mielului. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va tămădui sufletul meu. Trupul și sângele lui Hristos. Amin. Câte doi? Aran. Așezat. Doi câte? Veniți copii cu toții la masa lui Iisus. Veniți căci El vă așteaptă pe toți cu dor nespus. Venim cu bucurie la sfântul Său altar. Întâia oară în viață îl vom primi în dar. Veniți să vă hrănească cu însuși trupul Său, ca să vă dea putere să învingeți pe cel rău. Venim cu bucurie la sfântul Său altar. Întâia oară în viață îl vom primi în dar.
de acest pământ, venim cu bucurie la sfântul său altar. Întâia oară în viață îl vom primi în dar. Din toată viața voastră e cel mai scump moment, căci îl primiți pe Domnul în sfântul sacrament. Venim cu bucurie la sfântul său altar. Întâia oară în viață îl vom primi în dar. Cât de fericiți suntem când în inimi îl avem pe Iisus Mântuitorul, Domnul și Învățătorul, Fiul Tatălui Preasfânt, Fiul Tatălui Preasfânt. Pentru noi El s-a jertfit, hrana ni s-a dăruit și la Sfânta Liturghie ne-a împărțit cu dărnicie multe binecuvântări, multe binecuvântări. Ori și unde ne-am aflat, de Iisus nu vom uita. Vrem ca în noi El să trăiască, vrem ca lumea să-L iubească, vrem să-L facem cunoscut, vrem să-L facem cunoscut. Pe cei binevoitori și de Domnul doritori, prin trăire în credință, dragoste și umilință, să-i atragem la Iisus, să-i atragem la Iisus. Să ne rugăm.
Te rugăm, Doamne Dumnezeul nostru, ca primirea acestor taine, precum și mărturisirea sfintei și veșnicei trăimi și a unității nedespărțite, să ne fie spre mântuirea sufletului și a trupului, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Acum, dragi părinți, nași, prieteni și întreagă comunitate, alături de acești copii, în număr atât de mare, acești copii vor să facă o mulțumire specială pentru această zi, în primul rând, Bunului Dumnezeu pentru darul pe care l-am primit. Așa că mai avem puțină răbdare și ne reculegem ca să facem această mulțumire în spirit de rugăciune. Îți mulțumesc, Tată Ceresc și Bun, fiindcă în înțelepciunea Ta divină ni l-ai făcut cadou pe Fiul Tău, să-L mângâie pe omul ce suspină. Îți mulțumesc, Iisuse, că ai acceptat, dar din iubire să cobori la noi și mai ales că hrană ni te-ai dat când noi eram în mlaștini și noroi. Îți mulțumesc, o Duhule Preasfânt, fiindcă iubirea fără Tine ar fi mult mai săracă pe pământ, de n-ai veghea mereu să fie bine. Sfântă Treime, astăzi te implor să fii cu mine pe al vieții val, ca la sfârșitul vieții, când va fi să mor, să-ți mulțumesc direct și personal. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Precum era la început și acum și în pururea și în vecii vecilor. Amin. Sigur că în amintirea acestei zile veți primi și un semn, cum spuneam la predică, care să vă aducă aminte de această zi. Dar să nu uitați că trebuie să-L primiți mereu pe Iisus, ca să vă învețe să fiți fericiți mereu. Doar să vă aduceți aminte de această zi, așa, cu regrete, cu emoții, nu vă ajută dacă nu-L primiți în continuare pe Iisus. Fiecare va primi pe rând o amintire și apoi veți merge la locul vostru, pentru că Părintele mai are de făcut câteva anunțuri. Sigur că până când eu le împart, eu cred că merită un aplauz. Ați văzut că erau destul de pregătiți, nu? Vă rog pe toți să luați loc. I-am mulțumit Bunului Dumnezeu, iubiți credincioși, pentru darul acestei zile speciale și pentru harul pe care acești copii frumoși l-au primit. I-aș vrea acum să mulțumesc tuturor acelora dintre dumneavoastră care, într-un fel sau altul, ați susținut această zi ca ea să fie într-adevăr trăită în straie de sărbătoare. Mulțumesc părinților care îi cresc pe acești copii minunați, aducându-le aminte că ei trebuie să rămână curați și frumoși ca în această zi. Mulțumesc tuturor acelora care îi susțin, mulțumesc tinerilor care au ajutat în aceste zile la pregătirea lor și întregii comunități și acelora care poate neștiuți au îndreptat un gând în rugăciune spre Domnul pentru binele acestor copii, pentru viitorul până la urmă al comunității noastre. Și
pe această cale vreau să mulțumesc, cerându-mi scuze că am uitat duminica trecută, preocupat cu pregătirea acestei zile, și astăzi la fel să anunț că colectele, ca în fiecare sfârșit de lună, erau pentru lucrările de la bisericile noastre, dar sunt sigur că dumneavoastră, care iubiți atât de mult casa Domnului, n-ați uitat de lucrul acesta și vreau să vă mulțumesc pentru contribuțiile de astăzi de la colectă, care, ca la fiecare sfârșit de lună, se îndreaptă spre lucrări atât aici, la biserica din sat, cât și la biserica de la târg. Apoi, mâine, iubiți credincioși, 31 mai, ultima zi din această lună închinată Maicii Domnului, avem sărbătoarea vizitei Sfinte Fecioare Maria. Nu este sărbătoare de poruncă, însă vă invit cu drag să o cinstim pe Preacurata în această sărbătoare, participând la devoțiunea mariană și la Sfânta Liturghie de seară. Joi, 3 iunie, avem sărbătoarea Trupul și Sângele Domnului, Joia Verde. Programul Sfintelor Liturghii va fi următorul. În sat vom celebra Sfintele Liturghii dimineața la ora 11 și seara la ora 19, iar la târg Sfânta Liturghie o vom celebra după amiază la ora 17. La sfârșitul Sfintei Liturghii de seară se va face procesiunea cu Preasfântul Sacrament. Încă nu suntem hotărâți în ce formă vom face și să vedem dacă vremea ne va permite să facem lucrul acesta. Dacă nu va fi posibil, vom face o mică binecuvântare cu Sfântul Sacrament, o mică adorație la sfârșitul Sfintei Liturghii. La această celebrare, sigur, sunt așteptați și copiii care astăzi au primit Sfânta Împărtășanie, îmbrăcați în costumele de sărbătoare și mergând înaintea lui Isus din Sfânta Taină, așa cum se obișnuiește. Și ceilalți copii de asemenea, nu doar ei. Toți copiii din parohie sunt așteptați. Vineri, 4 iunie, este vinerea întâi din lună. Ca de obicei, voi vizita bolnavii pentru spovada și împărtășania în cinstea inimii preasfinte a lui Isus. Apoi, după amiază, la ora 5, la târg va fi ocazie de sfinte spovezi pentru cinstitorii inimii lui Isus și o celebrare a Cuvântului lui Dumnezeu cu posibilitatea de a ne împărtăși și, bineînțeles, cu devoțiunea la inima lui Isus. Iar aici, la sfârșitul Sfintei Liturghii, de la ora 19, vom primi binecuvântarea cu Sfântul Sacrament, ca în fiecare primă vinere din lună. Sărbătoarea copiilor, care se obișnuia a fi marcată în fiecare an, în prima sâmbătă din luna iunie, în dieceza noastră, iubiți credincioși, va avea loc sâmbăta viitoare, 5 iunie. Dar de data aceasta, în condiții de pandemie, nu adunându-ne din toată dieceza, ci în fiecare parohie din dieceză, dobândind astfel, cu toții întâlnindu-ne acolo unde aparținem, totuși un caracter diecezan. Tema din acest an este Țintește mai sus și face referință la aspectul creșterii și al căutării valorilor inspirate de prietenia cu Isus, fiind o încurajare pentru copii de a împlini mereu binele și de a urma îndemnurile lui Hristos. De aceea îi invit pe toți copiii din parohie, fie că sunt de la târg, dar acolo m-aș bucura să mă anunțe, pentru ca să le găsim o modalitate de transport, fie de aici, ca sâmbătă, în intervalul orar 9:30-12, să participe în curtea bisericii la un program realizat de ei și pentru ei. Sigur, nu va mai fi sâmbătă, este și 1 iunie, săptămâna aceasta, Ziua Mondială a Copilului, nu va mai fi sâmbătă cateheza lor specifică de la orele de după amiază, așa cum au fost obișnuiți, dar sunt așteptați cu toții pentru un program frumos împreună aici în curtea bisericii, de dimineață de la ora 9:30 până la ora 12 la prânz. Mulțumindu-vă din nou, iubiți credincioși, pentru toată generozitatea și sprijinul dumneavoastră în toate proiectele pe care le întreprindem pentru binele comunității noastre, tuturor vă urez o duminică frumoasă și o săptămână binecuvântată.
Iar acum ne plecăm capetele și o săptămână binecuvântată de Domnul. Iar acum ne plecăm capetele pentru a primi binecuvântarea din partea lui Dumnezeu. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Să vă binecuvânteze Atotputernicul Dumnezeu, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Amin. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace. Mulțumim lui Dumnezeu. Fericită-i ziua aceasta, când prima